Imaginați-vă o insulă unde albastrul infinit al mării se întâlnește cu plajele strălucitoare de nisip alb, unde munții împăduriți ascund sate pitorești și unde fiecare colț te surprinde cu peisaje de vis. Bine ați venit pe insula Lefkada, locul unde natura și cultura se împletesc armonios pentru a crea o experiență unică. În acest video-reportaj vom explora cele mai spectaculoase locuri de pe insulă, de la faimoasele plaje Portocațichi și Egremni până la captivante cadre din dronă, inclusiv la partea muntoasă a insulei. Haideți să descoperim împreună frumusețea autentică a Lefkadei, o destinație care vă va lăsa fără suflare. Salut! Eu sunt Max, astăzi am onoarea să fiu ghidul vostru turistic și dacă sunteți pregătiți să facem o expediție și o aventură de neuitat, noi o să începem. Noi pornim la drum din Târgoviște, spre o insulă destul de cunoscută a Greciei. Astfel, pentru a face grupul complet, am luat-o spre Slatina și Caracal, iar punctul de vamă cu Bulgaria a fost Calafat Vidin. Drumul a durat în jur de 17 ore, cu mici opriri, una mai lungă fiind aproximativ de 2 ore. Totodată, călătoria noastră spre insula Lefkada devine la fel de memorabilă ca și destinația în sine, mai ales văzută de la înălțime. Lefkada este una dintre puținele insule grecești care poate fi accesată direct cu mașina, fără a fi nevoie să luați un feribot. Acest lucru este posibil datorită unui pod mobil care conectează insula de continent. Podul traversează un canal îngust de mare, ceea ce face ca Lefkada să fie o destinație extrem de convenabilă pentru cei care preferă să călătorească cu mașina. Iar acum ne îndreptăm spre locul de cazare care se află în stațiunea Exantia. Această stațiune reprezintă unul dintre satele montane de pe insula Lefkada, situat la o altitudine impresionantă care oferă priveliști panoramice spectaculoase asupra Mării Ionice. Acest sat păstrează farmecul autentic al vieții rurale grecești, cu case din piatră veche, străduțe înguste și o atmosferă de liniște și relaxare. Una dintre atracțiile principale ale acestei localități este apusul de soare incredibil, care poate fi admirat din numeroase puncte de belvedere sau de la tavernele tradiționale din sat. Prima plajă la care mergem, fiind și una dintre cele mai apropiate față de locul de cazare, este plaja Katisma. Aceasta se află la aproximativ 15 km sud-vest de capitala insulei. Avantajul acestei plaje fiind faptul că este ușor accesibilă cu mașina. Situată aproape de satul Agios Nikitas, plaja este la doar 1 km de drumul principal, ceea ce facilitează accesul. Totuși, în sezonul de vârf, zona devine foarte aglomerată, așa că este bine să ajungeți fie dimineața de vreme sau seara. Plaja Katisma se distinge prin lungimea sa impresionantă de aproximativ 1,5 km și cu un contrast frumos între albastrul mării și verdele vegetației din jur. Plaja este înconjurată de stânci, aducând un plus de frumusețe și intimitate. Aici, ca și pe mai multe plaje din Lefkada, este recomandat să aduceți încălțăminte adecvată pentru plajă. Plaja oferă o gamă variată de facilități, inclusiv șezlonguri și umbrele de închiriat, și tot aici găsiți și taverne și baruri care servesc preparate grecești și băuturi răcoritoare. Katisma este o destinație versatilă, ideală atât pentru cei care caută relaxare într-un colț mai retras, cât și pentru cei care doresc să profite de facilitățile moderne. Plaja vastă și stâncile impunătoare oferă un cadru magnific pentru o zi de relaxare sau pentru activități acvatice. Următoarea destinație la care mergem este Portocațichi, una dintre cele mai renumite și spectaculoase plaje din Lefkada, dar așa cum veți vedea, drumul nostru către această minunată plajă nu a fost lipsit de surprize.
Ghidați greșit de către Google Maps, am întâmpinat un traseu neașteptat, un drum off-road dificil care ne-a pus la încercare abilitățile de șoferi și ne-a prelungit călătoria mai mult decât ne așteptam. Deși a fost o provocare acest drum, ne-a oferit ocazia rară de a explora fațete ascunse ale insulei. Astfel, am surprins din dronă peisaje deosebite și locuri greu accesibile, oferindu-ne o perspectivă unică asupra insulei. Înainte de a ajunge la Porto Katiki, avem parte de o parcare cu plată amenajată chiar deasupra plajei, dar puteți alege să parcați gratuit pe marginea drumului ceva mai sus. Această plajă este considerată și una dintre cele mai frumoase plaje din Grecia. Înconjurată de stânci albe, dramatice, care se înalță deasupra mării, plaja este acoperită cu nisip alb și pietricele. Accesul se face printr-o scară lungă, săpat în stâncă, iar aici urmează să coborâți aproximativ 100 de trepte pentru a ajunge la plajă, iar efortul, bineînțeles, merită pe deplin. Plaja Porto Katiki este și o plajă neamenajată, așa că nu veți găsi șezlonguri, umbrele, taverne sau baruri direct pe plajă. De aceea este important să aduceți cu voi apă, gustări, prosoape și orice alte lucruri de care ați putea avea nevoie. Totuși, frumusețea naturală a plajei compensează lipsa facilităților. În zonă veți observa și câteva stânci pitorești care ies din apă, adăugând la peisajul spectaculos. Porto Katiki este renumită pentru priveliștile sale uimitoare, mai ales la apus, când stâncile și marea sunt luminate de nuanțe de roșu și portocaliu. Pentru a evita mulțimile, e recomandat să vizitați plaja, la fel dimineața de vreme sau seara, în special în sezonul de vârf, adică lunile iulie-august. În final, această plajă este fără îndoială una dintre perlele insulei Lefkada, oferind o experiență de neuitat într-un cadru natural impresionant. În continuare, punctul de vizită la care mergem este Milos Beach. Această destinație este și una dintre cele mai frumoase plaje din insula Lefkada, însă totodată și una dintre cele mai greu accesibile. Dacă ești fan confort, șezlonguri sau vrei să poți ajunge cu mașina cât mai aproape de locul în care vei face plajă, cu siguranță Milos Beach nu este pentru tine. Pe de altă parte, dacă îți plac locurile sălbatice de la malul mării, unde să nu ai la dispoziție diverse facilități și unde să fii înconjurat doar de natură, Milos Beach poate fi plaja ideală. Această plajă se află în sudul satului stațiune Agios Nikitas, fiind și cel mai apropiat loc de plajă în care îți poți lăsa mașina, iar de aici poți ajunge la Milos Beach fie cu barca, fie pe jos. Important este că trebuie să fii pregătit să faci o drumeție de aproximativ 30 de minute și necesar fiind și o condiție fizică decentă. O variantă scurtă de a ajunge la plajă este prin coasta abruptă. Aici, în timp ce am coborât, mai multe familii cu copii renunțând la traseu s-au întors, deoarece la un moment dat singura variantă de a continua drumul este o sfoară legată de un copac de care trebuie să te ții ca să cobori o porțiune abruptă cam 5-7 metri, aceasta fiind și singura sursă de siguranță. Iar un alt lucru de știut este faptul că această plajă este și în totalitate neamenajată. Prin urmare, nu vei găsi umbrele și șezlonguri și nici vreo sursă din care îți poți procura băuturi sau mâncare. De aceea este important să pleci pregătit către această plajă. Majoritatea turiștilor care își fac vacanțele în Lefkada sunt impresionați de frumusețea plajelor de aici, motiv pentru care își doresc să exploreze cât mai multe locuri inedite de la malul mării. Milos Beach este una dintre aceste plaje, pe care o poți vizita oricând, cu condiția de a te informa corespunzător asupra locației, iar o poză de amintire în acest loc rămâne aceasta. Următoarea destinație la care mergem este plaja Egremni. Aceasta este una dintre cele mai frumoase plaje din Grecia. Aceasta se află și pe multe liste ale celor mai frumoase plaje din lume.
Deși drumul până la această plajă și scările care coboară direct la Egremni au fost refăcute, chiar și în prezent turiștii întâmpină dificultăți pentru a ajunge la pas aici, deoarece drumul este solicitant din punct de vedere fizic, atât la coborâre, dar mai ales la urcare. Traseul presupune o coborâre la pas pe un drum asfaltat cu o durată de circa 15-20 de minute, după care încep treptele, mai exact 390 de trepte. Dacă vii aici, din bagajul tău nu ar trebui să lipsească apa, crema cu protecție solară, prosopul, iar dacă vii aici la orele prânzului, ți-ar prinde bine să aduci cu tine și o umbrelă, pentru că Egremni Beach este aproape total lipsită de locuri umbrite și aici nu există salvamari de serviciu pe plajă. De fapt, aici nu există niciun fel de servicii, decât un beach bar improvizat imediat pe plajă la coborâre de pe scări. Iar eu, când am nevoie de un boost rapid, folosesc produsele și suplimentele de la marca Forever Aloe Turm. Aceste capsule, care amintesc mai mult de niște jeleuri, sunt bogate în zinc și turmeric și este decizia mea perfectă pentru a mă păstra activ între expediții. Cine dorește să descopere produsele naturiste de la marca Forever poate accesa linkul din descriere. Revenim la expediție. Plaja Egremni este și un loc de vis, situată într-o zonă izolată, întinzându-se pe aproximativ 2,5 km. De-a lungul plajei puteți întâlni porțiuni fragmentate de stânci ce pătrund în mare, adăugând un farmec unic peisajului. Culoarea apei, de un turcoaz vibrant la mal, completează priveliștea spectaculoasă, făcând din Egremni un loc deosebit pentru relaxare și explorare. Aici, la capătul opus al plajei, față de scări, dacă înnoți cam 50 de metri în jurul stâncilor, te poți bucura de o porțiune de plajă sălbatică, neatinsă, fără cale de acces la pas, și te poți bucura de o liniște și singurătate totală. Într-adevăr, ajungând aici, chiar am simțit un sentiment aparte. Un lucru tipic a plajei Egremni este faptul că nu este aproape niciodată aglomerată. Chiar și în plin sezon, atunci când bărcile turistice aduc mulți turiști, fiecare poate găsi un loc care oferă intimitate. Dacă vizitezi Lefkada pentru prima dată, această destinație este ideală pentru cei cu o bună condiție fizică și o iubire pentru natura sălbatică. Pe lângă peisajele spectaculoase și frumusețea nealterată a locului, vei avea ocazia să vezi și capre sălbatice care trăiesc în zonă, adăugând un plus de farmec și autenticitate experienței tale. Pentru a cunoaște mai bine insula și având ca punct de vizită farul din Lefkada sau Turnul Alb, noi am luat-o prin orașul Lefkada pe partea estică a insulei. Acest drum fiind și o arteră importantă care leagă orașul Lefkada de localitatea Vasiliki, situată în partea sudică a insulei Lefkada. În timpul călătoriei noastre vom traversa stațiunile Ligia, Nichiana și Nudric.
Pe parcursul traseului se pot vedea bărcile, plajele mici și peisajele pitorești care amintesc într-o mică măsură de peisajele ce pot fi văzute în Muntenegru. Dacă ești curios să vezi mai multe despre expediția noastră în Muntenegru, găsești reportajul complet aici pe canal. Drumul spre Felinar trece și prin stațiunea Vasiliki, despre care vom vorbi puțin mai târziu, fiind la fel un punct turistic pe care îl vom vizita. Traseul până la Turnul Alb sau Farul Ducato este foarte frumos. Se merge pe o șosea asfaltată în stare foarte bună, cu serpentine pe culmile munților, observându-se în vale Marea Albastră. Astfel, din zona Vasiliki spre Felinar mai facem cam 30 de minute, iar în drum găsim mai multe zone de belvedere, pe lângă care nu putem să trecem fără să ne oprim, iar peisajul este, după cum se vede, unul deosebit. De fapt, odată ajunși în Lefkada, puteți descoperi că drumurile sunt în general bine întreținute, însă pot deveni foarte înguste, mai ales în zonele montane și pe coasta de vest. Traseul nostru oferă peisaje spectaculoase, cu vederi panoramice asupra Mării Ionice și a peisajului montan. Ajunși la Felinar sau Farul Ducato, putem vedea că acesta se află la o înălțime de 60 de metri deasupra nivelului mării și are o înălțime de 15 metri. De fapt, acesta se află și în cel mai sudic punct al Lefkadei. Acest loc pentru vizită poate fi ca și cireașa de pe tort a insulei, având un punct de belvedere panoramic de aproape 360 de grade. Aici nu se poate trece fără să faci niște poze sau filmări pentru amintire la o astfel de priveliște și cu siguranță este un loc perfect pentru a admira un apus de soare. Pentru ziua următoare, am ales să vizităm plaja Vasiliki, una dintre cele mai populare destinații de pe insula Lefkada. Această zonă este renumită atât pentru plaja sa deosebită, cât și pentru atmosfera vibrantă a stațiunii care o înconjoară. Situată pe coasta de sud a insulei, plaja Vasiliki se remarcă prin apele sale liniștite și puțin adânci, care se întind de-a lungul unui golf larg și protejat. Pe lângă sporturile nautice, plaja este ideală pentru not și plimbări lungi pe malul apei, datorită spațiului generos și peisajului relaxant. Dar Vasiliki nu înseamnă doar plajă și sporturi nautice. Stațiunea în sine oferă o gamă variată de activități și experiențe. Seara, portul Vasiliki prinde viață cu taverne tradiționale ce servesc preparate grecești delicioase, cafenele, magazine de suveniruri și buticuri cu produse locale și artizanat. Vasiliki are de asemenea o istorie bogată. Inițial fiind un sat de pescari tradițional, zona a evoluat într-o destinație turistică, reușind totuși să-și păstreze farmecul autentic. Astăzi, Vasiliki combină tradiția cu facilitățile moderne, rămânând un loc plin de viață și autentic. Plaja este de asemenea un loc de întâlnire pentru competițiile internaționale de windsurfing, atrăgând sportivi de top din întreaga lume. Deși plaja este cu pietre și neapărat ai nevoie de o încălțăminte potrivită pentru a te deplasa, imediat ce pășești în apă, ai parte doar de nisip fin la picioare. Un avantaj a acestei plaje este faptul că în multe zone la distanțe de 20-30 de metri de plajă, adâncimea apei poate fi în jur de 1,5 m, iar aceasta este un lucru de dorit pentru mulți turiști.
alt punct de vizită ce se află în apropierea plajei Vasiliki, mai exact la doar 3 km, este plaja Agiofile. Având în vedere că vizita o facem în următoarea zi, vom traversa un drum cu o priveliște către muntele Stavrota. Acest drum poate oferi o experiență de neuitat pentru orice călător. De fapt, cel mai înalt punct al insulei, cu altitudine de aproape 1200 de metri, se află exact pe acest munte, iar drumul nostru traversează un peisaj variat care trece și prin sate tradiționale. Pe acest traseu există mai multe puncte de belvedere unde te poți opri pentru a admira peisajul panoramic. De aici ai o vedere uimitoare asupra satelor mici, a câmpiilor și a golfului Vasiliki. În zilele senine, chiar și insulele vecine precum Kefalonia și Ithaca pot fi văzute în zare. Muntele Stavrota nu doar că oferă o priveliște spectaculoasă asupra coastei și a Mării Ionice, dar este și un loc perfect pentru cei care iubesc drumețiile. Călătoria prin Lefkada, cu muntele Stavrota ca fundal, este o ocazie perfectă de a explora și a descoperi o altă fațetă a acestei insule. Deși de la Vasiliki există servicii regulate de taxi-bot care te duc direct la Agiofili, noi am ales să mergem cu mașina și chiar dacă perioada expediției noastre a fost în afara sezonului, accesul și parcarea au fost foarte aglomerate, iar taxa de parcare a fost 10 euro. Ajungând la Agiofile, prima impresie a fost că am pășit într-o lume de vis. Plaja este mică și încântă ochii, cu pietriș alb și apă de un albastru turcoaz deosebit. Această plajă oferă condiții ideale pentru a explora viața marină, deoarece este înconjurată de formațiuni stâncoase care oferă refugiu pentru o mulțime de pești și alte vietăți marine. Aici, fără încălțăminte adecvată, din cauza pietrelor de pe plajă, este greu de parcurs chiar și câțiva pași. Datorită popularității plajei, aceasta a devenit foarte aglomerată și recomandarea este că merită să o vizitezi fie dimineața de vreme, fie seara, pentru o experiență mai liniștită. În final, revenim la locul nostru de cazare din Exantia, unde se află și unul dintre cele mai faimoase restaurante de pe insulă, Raki, Lefkada. Este un punct de atracție major, atrăgând mulți vizitatori care vin să se bucure de o masă delicioasă, acompaniată de un apus spectaculos. Acest restaurant, deschis în 1995 și situat la o altitudine de 600 de metri, oferă o priveliște impresionantă către mare. Deși nu urmează tiparul unei taverne grecești tradiționale, Raki se remarcă prin atmosfera sa elegantă și meniul gourmet, care combină cu măiestrie bucătăria modernă cu elementele autentice grecești. Totuși, dacă plănuiești să vizitezi restaurantul Raki din Lefkada în plin sezon, fii pregătit să te confunzi cu aglomerație pe măsura popularității acestui loc. Următoarea și ultima noastră oprire este la plaja Agios Ioannis, situată la doar 3 km de capitala insulei. Acest aspect face ca această plajă să fie una dintre cele mai accesibile plaje din zonă. Accesul este facil, fie că veniți cu mașina, fie cu bicicleta. Plaja este așezată pe coasta vestică, oferind o priveliște impresionantă asupra Mării Ionice, mai ales la apus. Partea vestică a plajei Agios Ioannis, deși nu este acoperită cu nisip, este perfectă pentru not și snorkeling. Apele sale limpezi de un albastru turcoaz strălucitor și adâncimea variată între 1 și 3 metri facilitează mult explorarea subacvatică. Aceste caracteristici fac din această zonă un loc ideal pentru a descoperi frumusețile marine, așa cum am experimentat chiar noi.
Totuși, ceea ce face ca această plajă să fie cu adevărat specială sunt vânturile constante care creează condiții perfecte pentru sporturile de apă. Această zonă se află în partea estică a plajei, fiind cea a doua destinație populară pentru aceste sporturi după Vasiliki. Din cauza vântului și a valurilor mari, plaja nu este preferată și nu este nici recomandată pentru înnotul relaxant sau pentru plajă. Un aspect interesant al acestei plaje îl reprezintă ruinile vechilor mori de vânt, care pot fi încă văzute de-a lungul coastei. Aceste mori, unele datând din secolul al XVIII-lea, amintesc de trecutul insulei, când vânturile puternice erau folosite pentru a măcina cereale. Prezența acestor relicve istorice adaugă un farmec aparte plajei Agios Ioannis, combinând astfel frumusețea naturală cu o notă de aventură și istorie. Abia aștept să ne revedem pentru noi aventuri și explorări. Între timp, pentru cei care doresc să facă comenzi de la produsele naturiste marca Forever, pot accesa linkul de mai jos, iar comenzile și livrarea este disponibilă în întreaga Europa. Eu sunt Max, ne vedem și cu altă ocazie, până atunci vă doresc să aveți parte de cât mai multe momente în natură, dar mai mult să aveți acele momente împreună și cu cei dragi. Vă doresc numai bine, pa, pa!